soluția magică pentru toaleta ta. Ai probleme cu igiena toaletei și cauți mereu produse eficiente, dar fără rezultat? Saniclor este secretul către o toaletă curată și igienică. Formula sa puternică îndepărtează petele dificile, dizolvă murdăria, elimină mirosurile neplăcute și distruge 99,9% din bacterii și virus, asigurând că toaleta ta este în siguranță și curată pentru toată familia. Iar rezultatele vorbesc pentru sine. Oferă-i o șansă lui Saniclor și vei vedea cum va face minuni pentru toaleta ta. Pentru că cu toții merităm o igienă impecabilă și un mediu sănătos pentru